Salutare toată lumea, să facem episod. Deci, da. Vă rog să vă abonați la canalul. Scrieți NKS și o să vedeți canalul acolo. Sau să dați like la o melodie, se numește știu că nu zici că vorbesc eu, dar chiar vorbesc eu. Știți că eu am voce așa, nu? Eu am voce așa. Și da, acum filmez pe programul Loto. Am uitat Loto cum? Loto Viva. Viva. Am uitat. Viva Loto. Loto. Am uitat, deci știți voi, Loto nu știu cum. Am văzut bani, da, chiar adevărat. Văzut? Uite-o. Zici că veniți la un robot. Dar normal, am dat eu pe ceva din greșeală și s-a filmat. Știu că a doua parte. Deci, o să vedeți a doua parte, cred. Nu, da. O să vedeți a doua parte din Viva Loto.